Tem bachtele ga bostoi ca bișuau, som dando for marș vașa hei, cărau de dui băși butiando proiectul Redis, som vezeteu po zona marș vașa hei. Tecamente ruden avrio o Ready, po Facebook, vai po site Google, maran andră R-E-D-I, tanglevel tumenga sa confal. Aje soala te horbiseau tumenga, picuderi, că cărdam doter negomenga, eg sereleo, te mojarisera că sar cărdam aje o sereleo. De tringe dam andrele că saste lila, te mojarisera că celi la cărdam. Sunt altul buletino originalo, sunt el te căra eg rezervare de denumire, palicude, sunt datele declarația, sarcă camelte cărăl pe că eg engedeo, palică seama că când verifița că te cărăle cu actul constitutiv, că dale că act de comodare, seama vico banco că cu datele o duce la leuri, palică la împarpele cu registrul comerțului, dam andro o sastelila. Vale, tringe gatele cu serele. Te să caltul mengă sar scala vitele cu serele. So de lovea și la ale candra, cea și la ale că an debute lovende. Ca te cu registrul comerțului, a cana ci trebuie te potine canci. Po potinda 32 lei. Chi contabila potinda 5 la lei, te cu banco todatele 12 la lei. Po pe că pralisa sunt asociato, te vilengo dat Andrei asociato andilengo sereleu. Acana pușale te falale sar cădam lângă lila. Falat mi sar cădam tu mară lila. Fala hami sara ti sata hami călător nou om. Poșa minga și la cădam amengo serelevo. Pe mulțumim sarale lângă proiectul cu Ready. Pe cădam cădam sino serelevo. Mulțumim săraca jinglate, jutila me că bile cu jinga mate jacatin de so. Vov juti sada hame vov jenen sa confelo. A canapi cu Derek soala te căra tova bro, sunt ja col finanțe, te șaltele ec declarație, te coteala te ja lența e contabila, te sunt te registrim pengo venito. Cana tele șute pengo venito, căra lângă ștampila, aviz de însoțirea Murphy, căra lângă facturierii, sa conila tel lângă rambete jinente jante cărăm butii. Mulțumim sara tu mă răraima.